Dragi mei, bine ați venit la horoscopul lunii ianuarie, o lună în care nu sunteți chiar în centrul atenției, nu se întâmplă lucruri ieșite din comun la voi în zodie, dar câteva sunt cu adevărat importante. Prin zodia voastră nu trece nicio planetă luna aceasta, e gol, în schimb îl mai aveți încă pe Lilith. Până prin aprilie încă mai stă Lilith acolo. Luna trecută a ieșit nodul nord de la voi din zodie, deci deja parcă răsuflați, ușurați. Ați început să mai închideți marile lecții karmice, marile procese karmice s-au mai încheiat. Mai rămâne așa un pic codița lui Lilith acolo să vă mai pună un pic la încercare și chiar luna asta vă pune la încercare, pentru că exact pe 10 ianuarie are loc o ultimă confruntare a lui Lilith de la voi din zodie cu o planetă din Săgetător și e vorba chiar de Marte. E ultima pentru că de prin noiembrie încoace s-au mai format opoziții pe axa asta, Lilith în Gemeni și cu planetele din Săgetător, ba chiar la momentul respectiv au avut loc și opoziții cu nodul nord, care era atunci în zodia voastră, deci a fost o perioadă cu o oarecare greutate pentru voi, cu niște lecții karmice destul de profunde. Și acum e ultima astfel de confruntare pentru multă vreme, că gata, Lilith nu va mai avea lucruri foarte importante, poate o să mai aibă undeva prin nu o să mai aibă, pentru că el iese în aprilie și când o să vină planete în Gemeni peste ceva vreme, deja Lilith va fi ieșit din zodia voastră. Deci puteți spune că răsuflați ușurat că se termină marea furtună karmică din viața voastră. Deci pe 10 este ultima astfel de confruntare care, da, vă poate da un pic peste cap, vă poate pune în fața unor provocări, unor lecții, unor situații cu noare care iz mai agresiv, că e Marte implicat acolo. Poate trebuie să luați niște decizii, cam greu de luat. Trebuie să acționați în niște direcții, din nou, greu de acționat. Și cum este o axă care vizează foarte mult și viața de cuplu, poate acolo o să se simtă ceva. O să vorbim imediat despre asta. Este și o perioadă în care trece luna în jur de 15 ianuarie, luna se va întâlni cu Lilith aici, dar se mai întâlnește luna cu Lilith încă de vreo 3 ori până va ieși din zodia voastră. Deci, iată, o să mai vină un moment așa de furtună emoțională, de mică slăbiciune, de pentru că Lilith este o mică piază rea, este un inamic așa, ne mai pune la încercare, e o ispită care ne apare în cale și voi s-ar putea să fiți și acum, datorită acestei opoziții, plus, hai să zicem, întâlnirea lunii cu Lilith, care v-a spus nu este o noutate, vă scoate în cale niște mici riscuri de a face ce nu trebuie, de a spune ce nu trebuie, de a lua decizii poate nu tocmai atât de favorabile, de aceea trebuie să fiți atenți undeva în jurul mijlocului de lună, să nu spuneți ce nu trebuie, să nu alegeți ce nu trebuie. Zona iubirii pentru voi este acoperită de balanță, pe unde nu se întâmplă nimic. E gol, nicio planetă nu trece pe acolo și multă vreme nu o să mai treacă planete pe aici, încât am putea spune că nu se întâmplă mare lucru în luna asta, dar și altele de acum înainte. De aceea vă invit să vedeți horoscopul anului 2022, în care vorbesc pendelete despre iubire, că vor avea loc și aici aspecte interesante. Poate nu atât de interesante ca în alți ani, de aceea căutați undeva jos în playlist-ul atașat care este horoscopul anului 2022, în care, printre altele, vorbesc și despre iubire. Că luna asta n-am mare lucru să vă spun, dar totuși asta nu înseamnă că nu se întâmplă chiar nimic. Este o perioadă în care s-ar putea să apară niște mici lupte de orgolii în plan sentimental. Vă mai certați cu persoana iubită, poate nu vă simțiți suficient de apreciat, valorizat, respectat de celălalt. Aveți impresia așa că vă atacă pe nedrept. Voi vă considerați bun, mai bun, să zicem așa. Și posibil să existe niște mici tensiuni în relația cu persoana iubită care nu vă vede această supremație a voastră, această imagine pe care o aveți față de voi. Și s-ar putea să apară, poate și datorită acelei opoziții dintre Lilith și Marte, să apară niște conflicte de interese acolo, de orgolii, de mândrie, spune lucruri nepotrivite, dar care se pot remedia. Eventualele conflicte în care ați putea fi atras la un moment dat pot avea o calmare a spiritelor. Toate micile tensiuni și dispute care s-ar mai putea isca în plan sentimental,
care provin de la ego, de la mândrie, de la incapacitatea vreunuia sau altuia de recunoaște că mai face și greșeli, toate au în cele din urmă rezolvare. Pentru că s-ar putea unii să aveți și un sentiment de asta de plenitudine, să se întâmple ceva deosebit la urma urmei în plan sentimental, un fel de împlinirea unui vis, un fel de dorință care ajunge la apogeu, ceva pentru care munciți de ceva vreme, o împăcare, de exemplu. Alții s-ar putea să începeți sau poate nici să nu, poate nu e moment de începere a unei relații, cât de clarificarea unei relații și să o vedeți că se așează pe un făgaș solid, stabil, care vă inspiră încredere. Pentru unii se poate vorbi de o relație care pare să ducă spre ceva solid, spre oficializare, spre, nu știu, să vă mutați împreună, să faceți un copil împreună, să visați la un viitor împreună. Deci eu, pentru unii, se poate vorbi așa de un rezultat al unor eforturi deja depuse până acum în plan sentimental. Dar în primul rând s-ar putea să fie vorba de împăcări, de rezolvarea unor probleme anterioare. Ceva ce n-a mers bine înainte, acum vă puteți ocupa serios de aceste restanțe de natură sentimentale, să vă împăcați, să vă dați niște explicații, să lămuriți niște lucruri care au rămas așa în coadă de pește și să trasați o linie mult mai bună de viitor care să ducă poate la o viață în doi, realmente. De-aia mă gândeam la mutare împreună, la o casă împreună. Parcă se pune baza unei viitoare familii. În ceea ce privește căsnicia, că deja am făcut referire la asta, e ceva activitate acolo, pentru că doamna căsătoriei pentru voi se acoperă de săgetător, unde au fost multe activități în lunile anterioare, multe. Pe aici a trecut până nu de mult, adică până în decembrie, nodul sud. Pe aici au fost planete în lunile anterioare. Acum, până pe 24 ianuarie, îl mai aveți doar pe Marte aici. Gândiți-vă că Marte trece odată la 2 ani. Trageți de el acum cât se mai poate. Pentru că Marte vine cu schimbarea, vine cu noutatea, vine cu un suflu nou. Vine cu inițiativa, cu acțiunea, unde ceva nu funcționa, ceva nu mergea, puteți lua acum acțiune și face ceva pentru a restabili liniște, armonia, bună înțelegere, corectitudine, adevărul în plan conjugal. Vă spuneam de acea confruntare dintre Marte și Lilith de la voi din Zodie. Marte este aici în sectorul cuplului cu Lilith de la voi din Zodie. Am făcut referire și la acest eveniment în horoscopul 2022, puteți să-l vedeți și pe acesta, că este un eveniment rar care se produce odată la 9 ani. Nu înseamnă că toți veți fi influențați de el, dar poate genera o problemă de cuplu, un adevăr care iese la iveală, o ispită care își bagă coadă în viața voastră sentimentală. Ori voi sunteți gata să vă aruncați într-o aventură sentimentală pe semne și puteți genera o decepție partenerului oficial, ori chiar partenerul poate fi sursa unei astfel de decepții. Există acolo o situație în care își bagă coada un pic minciuna, fățărnicia, ascunzișurile, tentația, ispita, poate să iasă cu ceva neplăceri, discuții complicate, relații duale, pe două fronturi, așa jucați, pe două fronturi, ori voi, ori persoana iubită. Și cum este un aspect atât de rar, odată la 9 ani se produce, poate genera pentru o mică parte chiar una dintre cele mai mari probe de încercare, în care se pune problema fidelității, a sincerității, a comunicării, să restabiliți probabil echilibru și corectitudinea în plan conjugal. Dar un Marte acolo este dinamic, este activ, vă ajută să puneți sarea la cale, comunicați foarte mult, sunteți foarte prezent într-un fel sau altul în această relație și vreți să o faceți să meargă. Și cum spuneam că se pune problema corectitudinii, da, poate fi și un moment de asta de analiză. Ce ai făcut, ce am făcut, cu ce vii tu în relația asta, cu ce vin eu în relația asta. Parcă cineva așa vă cântărește la fiecare investiție în
bunul mers al acestei relații. Pentru o mică parte, foarte mică parte, această confruntare dintre Lilith și Marte poate genera și o separare. Hai, poate nu e o separare definitivă, poate nu e un divorț acolo, poate nu e ceva care să nu poată fi reparat, dar de fapt vă pune în vedere că ceva nu merge, ceva ați pus sub preș, ceva n-ați rezolvat cândva, au fost acolo niște secrete, niște ascunzișuri care trebuie scoase la lumină. Poate discuțiile pe care le veți lua, le veți avea, ăsta, au rolul ăsta de a vă pune față în față, scoate adevărul la iveală o astfel de discuție. Ce ai făcut tu, ce am făcut eu, ce putem face împreună, ce n-am făcut fiecare. Poate e și un moment de, cum spuneam, de învățarea unei lecții și lecția pentru voi poate fi aceea legată de iertare, a vă cere iertare. Poate și de a acorda iertare, dar poate să învățați să vă cereți iertare. Pe undeva ați greșit, dar cum spuneam că este și o perioadă cu orgolii foarte puternice, poate nu știți să vă cereți iertare în cazul în care ajungeți totuși la concluzia că există așa parcă o judecată divină care vă pune în balanță ce ați făcut, ce a făcut celălalt și pe undeva ieșiți și voi cu o lipsă la cântar acolo. Și probabil asta necesită să vă cereți iertare. Ceva pe principiu, există riscul să vă pierdeți iubirea. Vă avertizează cel drag. Vezi că dacă nu faci ceva, dacă nu schimbi ceva, dacă nu plec, îmi văd de drum, treceți printr-un astfel de moment în care vi se cere să vă duceți așa un pic cu capul plecat și să recunoașteți că ați greșit. Că doar o astfel de atitudine, da, poate greu de acceptat pentru oameni cu ego foarte puternic, poate o astfel de atitudine se cere pentru a drege busuiocul și a-l aduce înapoi realmente pe cel drag în barca voastră. Pentru unii, foarte puțini, poate fi vorba și de o plecare pe alte drumuri. Ori voi sunteți hotărâți, gata, nu ieșiți bine la această cântărire, ori celălalt nu iese bine, deci nu sunteți mulțumiți de rezultatul acestui proces la care vă supuneți sau vă supune destinul și nu sunteți mulțumiți de ce vi se oferă, că poate vă duceți cu niște pretenții, cereți ceva de la celălalt, dar poate și vouă vi se cere ceva și iarăși nu puteți oferi și pentru că nu puteți oferi persoana respectivă care v-a pus acel mic ultimatum, dacă nu, puncte, puncte, atunci plec, cine știe dacă unii nu sunteți într-o astfel de situație de a lăsa în urmă o relație, o căsnicie, o familie, poate chiar și pentru o altă relație, poate în altă parte primiți ceva mai mult, poate există o ofertă mai bună în altă parte și atunci poate să vină și un astfel de drum nou la orizont pentru unii gemeni. La capitolul loc de muncă, zona locului de muncă pentru voi este acoperită de Scorpion, unde e pace și liniște, nu se întâmplă nimic în acest sector, în schimb în zona carierei aveți activitate cât cuprinde. Zona carierei este acoperită de Pești. La sfârșitul anului 2021, Jupiter a intrat a doua oară în Pești și se va ocupa câteva luni bune de sectorul carierei pentru voi, de imaginea voastră, de succesul vostru, de realizările voastre, de împlinirile voastre, de creșterea voastră, spuneți-i cum vreți. E accentul numărul 1 al acestui an pentru voi, de aceea vă invit să vedeți horoscopul 2022, că spun foarte multe despre această trecere a lui Jupiter pe aici, simultan cu Neptun. Peștii sunt guvernați și de Jupiter și de Neptun și vor trece amândouă în același timp prin zodia lor de domiciliu. Deci putere maximă și vor avea și niște întâlniri speciale aceste două planete. Vedeți și acest video, plus acel video pe care l-am numit 20 de momente de top ale anului 2022, în care fac referire de vreo 2-3 ori la acest Jupiter în Pești, care, iată, pentru voi își lasă amprenta în planul carierei. Foarte bun, de altfel. Ar trebui să simțiți o energie nouă, ar trebui să simțiți că se mișcă lucrurile într-o anumită direcție benefică la urma urmei. Vreți mai mult, doriți să străluciți, vă cresc ambițiile, apar niște oportunități, aveți acel sentiment că o vreme poate ați stat în planul 2, o vreme parcă ați stat și ați așteptat așa la o coadă a succesului și nu mai ajungea pentru voi succesul ăla. S-ar putea să vă apropiați din ce în ce mai tare de acest moment de culegere a roadelor. Multe aspecte care vizează aceste planete din Pești, și pe Neptun, și pe Jupiter, se creează multe aspecte bune care vă dau auspicii benefice să vă afirmați, să arătați de ce sunteți în stare. E acel sentiment că o vreme ați fost pe locul 7
Și acum, poate nu vă duceți direct pe locul întâi, dar vi se deschide un canal așa care vă permite să înaintați mai repede, să progresați mai repede, să promovați, să vă duceți direct în primii trei. De pe locul 7, în primii trei, deja este un progres. Aveți șansa de a vă afirma, aveți șansa de a vă arăta o valoare pe care până acum cineva nu vedea. Erați așa un pic în umbră, în eclipsă, în ceață. Și parcă începe să se dea ceața asta la o parte. Neptun era vinovat de această ceață. E acum cu Jupiter acolo, cam asta este rolul lui Jupiter acolo. Face lumină, se aprinde un bec. Și urmează și în lunile următoare niște evenimente cu totul speciale care vă vor pune foarte bine pe voi în acea lumină. E șansa voastră de afirmare, e șansa voastră să vă evidențiați, să vă arătați valoarea, să dați din coate. Că pe undeva v-ați simțit un pic neglijat, persecutat, nevăzut, neremarcat, ați avut impresia că n-aveți noroc, că nimeni nu vă vede, nimeni nu vă ajută într-un anumit plan al carierei și acum par să apară pe undeva auspiciile care vă aleg pe voi. Bun, nu o să vă trimită direct la succes peste noapte sau nemeritat, nici vorba de așa ceva, dar începeți să sperați. Jupiter vă mărește speranța, vă dă motive să visați, motive să ridicați ochii mai sus, să ridicați ștacheta, să doriți și mai sus decât înainte. Ceva de genul, am spus eu că erați pe locul 7, poate chiar mai jos de locul 7 erați la un moment dat. Erați într-o zonă în care nu vi se dădea, erați un outsider. Cam asta e sentimentul. Erați în clasamentul de tenis pe locul departe, 100. Și prindeți niște auspicii norocoase care vă propulsează mult mai sus, mult mai repede înainte ca să atingeți vârful. Într-o zi să atingeți vârful că va veni. Și un astfel de moment undeva prin aprilie, fiți pe fază că ați putea fi printre cei aleși. Am vorbit în horoscopul anului, vedeți-l și pe acesta. Se nasc speranțe noi, dorințe noi, ambiții noi, perspective mai bune, oportunități, spuneți-le cum vreți, sunt prea bune șansele de natură profesională ca să nu profitați de ele, să vâsliți acum, pe principiul ăsta, acum e momentul, bate fierul cât e cald, dă din coate, lasă timiditatea la o parte, lasă nesiguranța la o parte, lasă comoditatea la o parte, vi se cere să puneți mâna pe unelte și să vă clădiți succesul. E nevoie de ambiție, da, foarte multă ambiție, de luptă, de studiu. Probabil trebuie să și învățați ceva în plus, nu e doar cât știați. Că rămâne Saturn acolo într-un sector al studiului, ceea ce vă va ajuta în casa noua. Și mai vin și niște planete pe acolo. Poate, foarte posibil, perspectivele astea pe care le vedeți voi la orizont și vi se par, wow, minunate, și sunteți pregătiți să vă asumați orice pentru a le obține, cer și niște examene de dat, niște lecții de învățat, niște cursuri de terminat, o specializare, un master, ceva care vă deschide porțile astea mai sus de atât. E perioada de creștere, dezvoltare. Un pas înainte, într-o ierarhie, pe o cale care vă dați seama și voi că se poate mai bine de atât. Că până acum poate nici nu credeați lucrul ăsta, poate vă simțeați, așa cum spuneam, un pic dat la o parte, neglijat, trecut pe o linie moartă sau într-o zonă în care aproape că nu credeați că aveți niște șanse. E, acum șansele apar. Jupiter acela vă îndeamnă să sperați, să credeți cu tărie în valoarea voastră, în puterea voastră de a ieși la lumină. Că un pește, peștii, zodia asta a peștilor unde se află și Jupiter și Neptun, nu este foarte strălucitoare, dar curmea la voi este în cea mai înaltă poziție. Și e ca și cum un bec se aprinde peste capul vostru și vă pune pe voi în valoare. Uneori nici voi nu credeți, poate nici voi nu vă credeți în stare să puneți mâna pe acest succes. Și dacă nu credeți voi în asta, să nu cumva să ratați niște șanse. Ceva pe principiu, n-am nicio șansă, nu mă duc la examenul ăsta, că n-am cum să-l iau. Nu mă duc eu la postul ăsta, că clar sunt niște pile acolo pentru cineva. Ei nu, s-ar putea să fiți susținut că aveți și un spirit așa foarte combativ, plus istețime, plus multe informații, ați acumulat mult. Anul trecut ați învățat enorm. Deci voi aveți o bază de date foarte bogată. Și acum trebuie să o puneți la treabă.
să arătați ce ați învățat, ce ați acumulat, ce experiență aveți într-un anumit domeniu, dând din coate, cu încredere, că aveți niște temeri acolo, aveți un dram de emotivitate, da, oare, da, o să mă descurc, da, poate nu-s așa de bun, poate e altul mai bun decât mine. Dacă tot vi se oferă niște ocazii nemaipomenite, trebuie să și profitați de ele. E un dram de noroc pentru voi. Jupiter e o planetă norocoasă. La un moment dat, Jupiter acesta spre final de an va forma, de lună, pardon, va forma și un sextil foarte bun cu Venus din Capricorn. Deci, clar că sunteți îndemnat să aveți încredere în potențialul ăsta al vostru, care e acolo, dar poate nici voi încă nu știți să-l scoateți la lumină. Sunt multe planete în casa 8-a la voi, care este o zonă a comorilor nedescoperite, nevalorificate, nici voi nu sunteți conștienți de ele și la câte se întâmplă acolo și mai ales că intră toate aceste planete și în legătură cu Jupiter și cu Neptun, de acolo, din sectorul carierei, începeți să vă gândiți la comoara pe care o aveți în interior și să o puneți la treabă. Ca de aici să iasă succesul, ca de aici să iasă afirmarea, vi se cere spirit bătăios, combativ, încredere în ce știți, în experiența acumulată, acceptând că mai aveți învățat, clar. Din multe puncte de vedere, sunteți abia la început și încă aveți niște pași nesiguri. Nesiguri pentru că nu aveți total încredere în valoarea voastră. Dar sunteți acum la capitolul acumulare de încredere, care după aceea să vă trimită acolo. Pentru că aveți acest canal liber, dacă nu acum, atunci când? Acum e momentul ca de în clasamentul de tenis, de pe locul 100, să ajungeți, hai să zicem, în primii 20, e deja cu totul altceva. Cam asta este ideea. Continuând lupta mai departe, lunile viitoare, să ajungeți și mai sus de atât, că există și un astfel de moment pe parcursul anului 2022, despre care am vorbit în horoscopul despre care vă ziceam, căutați-l și pe acesta. O lună de succes vă doresc, să aveți noroc în toate!